Bună ziua tuturor românilor din Belgia, de acasă și de pretutindeni. Numele meu este Ana Magdalena Zaina, sunt astrologă și coach și am practica mea de astrologie și coaching în Antwerp. Astăzi vreau să vă vorbesc despre efectele lunii pline din 11 februarie 2017. Și perioadele de lună plină sunt perioade în care devenim conștienți de anumite lucruri. Vedem mai mult ce se petrece în viața noastră și poate privim puțin în adâncul nostru și ne dăm seama de anumite procese care s-au produs. Începem să legăm anumite fire, să vedem anumite lucruri. Este o perioadă importantă. Luna plină ne arată în general ceva. Ceva în viața noastră culminează, ceva se definitivează într-un fel, devenim conștienți de ceea ce se întâmplă, direcția în care am pornit și ne pregătim pentru o împlinire. Care este ea? Așa cum am sădit, așa vom culege. Ceea ce sădim la lună nouă, culegem la lună plină. Este un proces ciclic care durează în general 28 zile. 28 de zile de la lună nouă până la lună nouă, ceea ce este de fapt luna astrologică. Bun, luna este în leu, ceea ce ne aduce energia leului și ne aduce sub atenție axa leu-vărsător. Soarele este în vărsător la 22 de grade și 28 minute. Axa aceasta a leu-vărsător are de a face cu omul și cu individualitatea și cu dorința de a culmina într-un anumit fel, de a fi recunoscut într-un anumit fel și de energia care vine din inimă, pentru că leul guvernează inima, deci iubirea și toate iubirile, așa cum sunt ele, de scurtă durată, de lungă durată, dar și jocul, copilăria și orice formă de creativitate. Deci este o perioadă foarte propice să ne descoperim anumite talente și să ne descoperim anumite plăceri, poate, care le avem în viață și care ne ușurează drumul și să ne dăm atenție, într-un fel. Este un timp în care noi, persoana noastră proprie, este sub atenție maximă și trebuie să ne acordăm timpul necesar și să ne facem mici plăceri. Soarele este învărsător, ceea ce ne dă energia aceea a rebelului și a dorinței de a ne elibera de ceva, de a rupe anumite legături cu oamenii, poate, sau cu situații care ne încătușează într-un fel sau altul. Acum, propriul călău ne suntem noi, cel mai mare cipier. Noi ne ținem închiși, noi ne eliberăm. Cheile le avem în mână, ușa pușcăriei este deschisă. Problema e că nu vedem și ne pierdem în tot felul de amăgiri și iluzii pe care lumea ni le creează. Iar vărsătorul ne cere să vedem printre aceste iluzii și să vedem printre ceea ce se petrece și să vedem peste jocurile politice, peste jocurile de putere. Leul în partea cealaltă ne cere să ne lăsăm recunoscuți. Și poate ne vom dori mai mult decât altfel să fim recunoscuți de partenerii noștri, de familia noastră, poate de șefii noștri. Și dorința asta de recunoaștere ne poate duce poate la o extremă, fiind faptul că vărsătorul este extrema, partea cealaltă a leului. Dacă nu vom fi văzuți, dacă nu vom fi recunoscuți, vom acționa poate mai spontan, mai rebel și poate ne vom împotrivi lucrurilor așa cum sunt ele, prin acțiuni de rebeliune, mai mici sau mai mari. Și asta e opoziția care ne aduce soarele și luna și perioada de lună plină. Este întotdeauna un conflict în om care ne trage în două locuri diferite și poate avem dorința de a alege pentru a ne elibera. Numai că o opoziție ne cere întotdeauna să ne așezăm în mijlocul balanței, în mijlocul balansoarelui și acolo în mijloc să ne găsim centrul. În perioada asta de lună plină, avem niște configurații foarte interesante în horoscop, care cred eu ne vor ajuta într-un fel și ne vor da niște șanse. Acum șansele astea vin rapid și se duc tot atât de repede pe cât vin. Deci e foarte important aici să ne concentrăm pe ceea ce este și să observăm ce se întâmplă în jurul nostru și să ne putem
beneficia de acel moment care va veni foarte repede și ne va fi foarte propice. Avem o piramidă de foc în acest horoscop și luna ia parte la aspect. Îl avem pe Saturn în Săgetător, pe Uran în Berbec și luna în Leu. Toate trei semne de foc. Iar focul are calitatea aceasta în horoscop de a amplifica lucrurile, de a le face să izbucnească neașteptat. Aceste planete în zodii de foc ne dau dorința de a ne autoactiva, de a ne impulsiona. Și este o dorință spre înainte, spre o dorință spre mai mult, mai bine, mai frumos. Avem și foarte multă energie care vine din Berbec. Marte s-a dus acolo, Venus este acolo și energia asta berbecului care ne impulsionează să vrem lucruri noi, să facem lucruri noi. Pe lângă această configurație a piramidei de foc, avem și un zmeu care de fapt este o parte din aceeași configurație. Zmeul are o calitate creativă foarte mare și o dorință de a reuși foarte mare. Iar planeta focar aici este Soarele, care este în Vărsător. Și Soarele ne cere să ne rupem din ceva ce ne încătușează, să vedem adevărul printre perdelele care acoperă lumea și care ne acoperă privirea și care ne acoperă felul de a gândi. Vărsătorul este întotdeauna o energie a altruismului și a idealistului care vede lumea într-o formă în care ea nu există și în care poate avem de-a face cu o utopie, dar vărsătorul are puterea aceasta de a vedea o lume care încă nu este, deci de a se uita înainte peste 100 de ani și de a vedea ceea ce este peste 100 de ani. Deci ni se cere pe de o parte să fim vizionari și să lăsăm trecutul în urmă și să ne uităm înainte, materializând și folosind instrumentele care le avem acum în prezent. O altă configurație interesantă în această perioadă este tot un zmeu format de data asta cu Jupiter ca focar, iar planeta Jupiter, la fel ca Soarele, sunt aici ieșiri, deci ni se dau șanse. Soarele cât și Jupiter sunt în zodii de aer, iar aerul este elementul comunicării. Elementul în care gândurile sunt transmise rapid de la o persoană la alta, sunt scrise, sunt puse pe net, sunt puse în e-mail-uri, sunt puse în scrisori. Iar Jupiter are dorința de a împrăștia o anumită filozofie în lume, o filozofie personală a omului, o anumită credință. Iar Jupiter fiind retrograd în această perioadă, ne trimite să ne uităm înăuntrul nostru și să reflectăm asupra lucrurilor pe care le-am făcut, alegerilor pe care le-am făcut, dar și asupra relațiilor noastre. Jupiter fiind în balanță, care este zodia oricărei asociații și a oricărei relații, unde e vorba de egalitate. Deci avem aici multe șanse care ni se dau, șansele care vin rapid și se duc rapid, deci trebuie să fim pe fază pentru a le materializa, pentru a le folosi. Zodiile de foc în care această piramidă are loc au de-a face cu creativitatea, cu imaginația, cu a porni lucrurile noi în lume și a da un nou impuls lucrurilor care ne încarcă pozitiv, care ne fac plăcere. Ok, atât pentru astăzi despre acest horoscop. Sper ca filmul meu să vă ajute să faceți alegeri în viața voastră care să vă ducă mai departe spre țelul pe care l-ați ales. Iar dacă nu aveți un țel, atunci alegeți un țel și duceți-vă spre el. Pentru că doar mergând cu un sens în lumea asta avem șansa de a ajunge undeva. Altfel doar rătăcim prin lume și nu este ceea ce ne dorim, pentru că atunci ajungem în altă parte, nu acolo unde vrem. Vă doresc o zi bună, la revedere!